Producătorii au făcut roast de bani pentru emisiune de la Vlad Casino. Constanța. Foarte fain, cald, ne-am brozat puțin. Eu m-am brozat mai mult pentru că atrag mult soare pe chelie. Tu nu știu dacă ai observat, dar eu am venit cu dungă de aia nasoală peste tot. Prima proba este voi trebuie să îmbrăcați ca statue. Ca statuie? Ca statue. Și faceți 200 de lei. Statui vivante. Noi suntem căsătoriți, noi facem asta când venim acasă, știi, și e o ceartă. Am înțeles așa. Ne-am dus spre Foișor, era un foișor lângă acolo. Și erau multe costume amestecate. Nu erau amestecate, erau puse claie peste grămadă. Erau multe paiete, eu am ales cel mai rar costum, că na. Eu vreau tot în roșu. Oh my god. Cum au văzut costumele, s-au dus și s-au aruncat în alea de femei, bineînțeles. Eu mi-am ales. That's what she said. Nu știu de unde le-ați adus pe alea. Cred că de la o zi de naștere a unui copil care a uitat de ele, săracul, ceva. Doamne ferește, ce erau costumele alea? Vă rog cineva să-mi tragă și mie fermoarul. Mie-mi place culoarea auriu și de când le-am văzut acolo puse peste balustrada aia, am fost ăla auriu e al meu. Nu știam ce e și de fapt eram un soi de Zeus combinat cu Poseidon. Tu ce faci, mă? Cum arău? Ambele picioare. Tu spui o coadă într-un picior? Bordea pe cel mai Eu m-am dus spre perucă. Nu, inițial m-am dus spre perucă. Pe mine m-am păcălit treaba asta, m-am luat un pic de țeapă, m-am dus spre perucă. Te pui în fund așa pe partea mea cum să mergi. Cum dracu să te iau în brațe, ce ai? Dacă se uită nevastă mea la această înregistrare, eu am fost băgat cu forța în sirena aia. Dacă ați fi avut dresul pe dedesubt, ar fi alunecat altfel coada aia. Umezește un pic! Hai că am ajuns cu picioarele la coadă. Cum s-a dus la costume, Bordea nici nu s-a uitat la celălalt, era clar că el asta o să fie. Și ce să vezi? Avea fermoară, mă, uită-l, mă. Avea fermoară? Mă, uite, o sirenă cu toxi-infecție alimentară. Costumele alea, vă jur, se vedeau din Eforie Nord. Vezi că ți-e țâțele. Dar nu mi-a legat bine, nu mi-a legat bine sutienul prostul ăsta. Cred că i l-a legat cortea sau ceva. Bine, nici n-avea cu ce să susțină el, dar chiar nu era nimic natural acolo. Haide să facem banii aia cinstiți. Exact ca în episodul 1. El s-a autodenumit lider, dar nu e un lider, tot noi îl căram. Ideea e că n-aveam vrajul de picioare la mine, știi, că le iau, eram la început în cariera mea de sirenă, da. Și pe ăștia. Vezi? De asta nu am picioare. Da, exact. Am ajuns? Mai un pic. Doamne ferește! Cum naiba m-a ajuns costumul ăla de sirenă la Bordea? Pui un ban în pălărie, te binecuvântez la geamie. Fiind destul de puțini oameni pe faleză, Ricky foarte drăguț și a dus și căuta oameni și îi aducea, practic îi convingea să ne dea bani. Un leu măcar. Palosani, mulțumesc. A găsit Richita pe cineva? Când cere ceva foarte important, eu fac fața cațelului, cum să spun. Te rog frumos. Aia e moartă, nu-i dați că nu se mișcă oricum. Cât a dat? 10 lei? Uite, mulțumesc! Eu am ieșit cel mai prost, mi s-au văzut sânii, mi intra părul nor. Cum credeai că o să ieși? Vino! Mulțumesc! Hey, why can't we be friends? Why can't we be friends? Mișcarea lui Cortea de Bucurie era Why can we be friends? Dar nimeni nu înțelegea treaba asta. Adică noi cumva ne-am propus să avem niște mișcări pentru momentul în care oamenii dau bani. Mulțumim! Bă, da, tu îți dai seama de Nelu. Bărbat la 35-36 de ani cât are el. N-are nevastă acasă, are 2 copii, săracul. Doamne, tu îți dai seama cum îl privesc copiii lui acum la televizor, se uită. Ăla e tati? S-a despicat balaurul. Sărmâna! Sărura! Mulțumim mult de tot! El și cu Nelu au atras cei mai mulți oameni. Erau și mișto, te duceai la ei. Așa se bagă. Așa se bagă. Mulțumesc frumos! Aveți cea mai frumoasă mustață din toată Constanța asta. Și tu ești cea mai mișto femeie. Sincer, la un moment dat am fost invidios că ne-am luat eu sirena. Dar pentru faptul că aș fi vrut și eu să văd cum îl stă în sutien. Nelule, bagă niște hard metal în stânga. Yeah, boy! Give me some money, man! Yeah! Aș fi vrut să văd cum e așa, să vină și mie oamenii să-mi bage aici cât un bănuț. Here! Oh my God! Cheers, man! Yeah, how are you? Thank you, have a nice day! Lumea foarte friendly și ajutor foarte bine. Vă mulțumesc frumos lumea de la acolo, dacă vedeți acum.
asta e bine, să fac și eu și echipa noastră să fac împreună proba. Da, am făcut asta foarte mult. S-am întors Richito, după ce l-a tot fost să agațe oameni ca să ne dea bani și am început să-i luăm, să-i numărăm. Bravo! 85 de lei! Bravo! Pus banii la ciorap. 35 de lei. Deci, bravo! Păi, pomă, doar picioarele. Deci, 28 lei aveți. 28 lei. 29. 29 lei. Aș vrea să menționez înainte să-ți dau banii că cineva mi-a lăsat și jumătate de bitcoin. Am strâns cei mai puțini bani. Am strâns 8 lei în hârtii de 1 leu. Chiar asta e tot? E tot, da. Vrem să-i mulțumim și lui Richito care ne-a ajutat la proba asta. Da, Omul a adunat apă. fără Richito, fără că e așa simpatic și haideți, vă rugăm, frumos să facem bani. Eram 187 lei? Da. Ai 13 lei? Ne mai trebuiau 13 lei ca să strângem aia 200 să terminăm proba și Radu a reușit să facă o chestie wow. Oricui! M-a strâns el cei mai puțini bani, dar i-a strâns fix pe aia care ne trebuiau. Și cu 7 lei în plus, adică am fost pe barosăneală. Hai să trecem! Haide! Let's go! Haide, fată! Let's go! Domnul Burdea! Eu să iau taxiul, ne vedem acolo. Unde te duci? Unde te duci? Mi-a venit Uber-ul! Uber nu e aici! Uber acolo! Uber în spate! Hai greșeam! Producătorii au făcut roast de bani pentru emisiune de la Vlad Casino.